Astăzi este sărbătorită Ziua Mondială a Turismului. Acest domeniu reprezintă unul dintre cele mai mari sectoare industriale și contribuie decisiv la stimularea creșterii economice și a dezvoltării sociale, crearea de noi locuri de muncă și, nu în ultimul rând, promovarea păcii și toleranței. Astăzi, 27 septembrie, de Ziua Mondială a Turismului, Cornel Folescu a transmis un mesaj pe pagina sa de Facebook în care a subliniat importanța turismului în țara noastră. Având în vedere potențialul nelimitat și în mare măsură neexploatat al României, consider că dezvoltarea turismului ar trebui să devină una dintre cele mai mari priorități și în permanență în atenția guvernului, lucru de care însă nu am fost convinși până acum. Pentru țara noastră, turismul reprezintă o oportunitate în plus pentru a atrage investiții, de a reabilita infrastructura și dezvolta comerțul intern, iar pentru asta avem nevoie de reglementări și noi inițiative pentru stimularea activității întreprinderilor din domeniu. Totodată profită de această ocazie pentru a ura la mulți ani tuturor celor pasionați de turism implicați direct în acest domeniu, cât și tuturor turiștilor. Sărbătorirea acestei zile internaționale are loc într-un moment de criză în plină pandemie, iar majoritatea țărilor din întreaga lume percep turismul ca pe un factor de stimulare a redresării economice, inclusiv în comunitățile rurale, în care sectorul turistic este un angajator de frunte și unul dintre pilonii economiilor.